Mă numesc Ștefan Răduț, în momentul ăsta am 39 de ani, sunt din București. Și acum mă ocup de organizații neguvernamentale, lucrez în Asociația pentru Sprijinirea Pacienților cu Tuberculoză Multidrog Rezistentă. Sunt căsătorit, am un copil de 4 ani, un băiețel. În primăvara anului 2011 tușeam de ceva vreme, nu reușeam să găsesc niciun tratament care să-mi vindece complet acea tuse. Am început să am transpirații noaptea, trebuia să mă schimb de 3-4 ori la modul ăsta, adică nu transpiram puțin. Începusem să-mi pierd pofta de mâncare, nu prea mai aveam energie și la un moment dat cineva mi-a recomandat să mă duc să-mi fac un control la plămâni. Și m-am dus, mi-am făcut o radiografie și pur și simplu medicul mi-a spus că sunt suspect de tuberculoză și în cel mai scurt timp trebuie să ajung la un spital de specialitate. M-am dus a doua zi la spital, mi s-a confirmat diagnosticul. Nu știam despre boala asta, aveam impresia că nu mai există pe pământ tuberculoza la momentul ăla. Tratamentul era relativ greu, erau o mulțime de pastile, trebuia să iau vreo 12 medicamente pe zi. Dar după 2 luni, medicul m-a chemat și mi-a spus: știi, forma ta de tuberculoză e rezistentă la tratament. Nu știam nici ce înseamnă tuberculoză rezistentă, nu știam ce înseamnă rezistența la antibiotice. Am început tratamentul de tuberculoză rezistentă, erau mai multe medicamente, era și o injecție pe care trebuia să o fac în fiecare zi. Efectul tratamentului era realmente mult mai greu de suportat decât boala în sine. Am experimentat inclusiv depresie și anxietate din cauza medicamentelor. Nu înțelegeam ce se întâmplă cu mine, uneori plângeam. A fost greu, a fost o perioadă foarte grea, nu credeam că o să pot să reușesc să trec peste. Am simțit ce înseamnă stigma pe propria piele. Am avut oameni care, în momentul în care eram bolnav, nu au mai vrut să vorbească nici măcar la telefon cu mine. Au fugit efectiv, au ieșit din viața mea. Din nefericire, în continuare ne confruntăm cu asta. Oamenii fug de ceea ce nu cunosc și nu cunosc multe lucruri despre tuberculoză și atunci când aud că cineva are tuberculoză, preferă să fugă, deși efectiv îi fac cel mai mare rău omului ăla, pentru că în momentul în care omul are tuberculoză sau orice altă boală, are nevoie de susținere, de suport. Pentru mine, personal, suportul pe care l-am primit de la familie, de la prieteni, m-a ajutat fantastic de mult. În ăștia 2 ani am luat mai mult de 14.000 de pastile și am făcut mai mult de 300 de injecții. 300 de injecții. Am terminat cu bine povestea asta, zic eu, în sensul în care am reușit și am supraviețuit. Eu am avut noroc, efectiv am avut noroc că am scăpat, dar e un noroc ciudat, pentru că vindecarea și sănătatea n-ar trebui să fie o chestiune de noroc în zilele noastre. Din nefericire pentru mine, am rămas după tuberculoză cu o pierdere respiratorie de cam 30% și cu o afectare a auzului cam de 50%. Asta înseamnă că a trebuit să mă readaptez contextului nou. Înseamnă că nu pot să fac sport susținut, adică nu pot să alerg mai mult de 1 minut, pentru că efectiv dau sufletul din mine. Din punct de vedere a auzului este extrem de complicat. Mi-e foarte dificil cu copilul și mi-a fost teamă de chestia asta și acum trăiesc lucrurile astea. El a început să vorbească, nu înțeleg ce spune efectiv. Este frustrant pentru mine, îl văd și pe el că e frustrant pentru el. Asta mi-e cel mai greu în momentul ăsta. Adică după 15 ani, de când am reușit să mă vindec, mă confrunt cu niște greutăți în viață pe care le am datorită efectelor adverse ale tratamentului de tuberculoză. Pentru tuberculoza rezistentă s-au inventat medicamente noi, au început să se folosească medicamente noi. În momentul ăsta, presiunea pe pacient nu mai este atât de mare, trebuie să mai iei 20 de pastile pe zi, acum să iau 3, 4, 5 pastile pe zi, ceea ce e fantastic și pentru o perioadă mult mai mică de timp. Asta înseamnă că omul nu mai este
scos atât de mult din circuitul normal al vieții, nu-și mai pune viața pe pauză 2 ani, nu mai rămâne cu sechele atât de mari, nu mai rămân oamenii surzi, nu mai se recuperează mult mai bine. Tot referitor la tratament, este extrem de important să avem grijă cum folosim medicamentele noi, pentru că și medicamentele vechi au căpătat rezistență, pentru că oamenii ori nu au putut să-și ia corect tratamentul, ori nu au avut acces la tratamentul corect și complet și atunci pur și simplu tuberculoza a căpătat rezistență la medicamentele alea, care au fost fantastice la timpul invenției lor. În momentul în care bacilul de tuberculoză capătă rezistență la tratament, el poate fi împrăștiat și oamenii se pot infecta cu un bacil deja rezistent la medicament. Adică poți să ai neșansa, iarăși ghinionul, să contactezi o formă de tuberculoză deja rezistentă, fără ca să nu faci nimic pentru a crea acele rezistențe. Și mai grav este că în momentul ăsta, dacă creăm rezistență la medicamentele noi, dacă creăm niște bacili rezistenți la medicamentele noi, probabil în 10 ani vom fi în aceeași situație în care eram acum 10 ani, când numărul de cazuri era foarte mare și șansele de vindecare erau foarte, foarte mici. Tuberculoza rezistentă nu trebuie să mai fie o condamnare la moarte nicăieri în lume, nu trebuie să mai fie o condamnare la suferință și trebuie să devină o boală perfect vindecabilă oriunde în lume și fără prea multe sacrificii pentru pacient.